O carte este o comoară care îmbină pe paginile sale bogăția tuturor neamurilor și tuturor generațiilor. Însă, odată cu apariția tehnologiilor noi, cărțile și-au pierdut din valoare. Dumneavoastră urmăriți proiectul Opinia Dumneavoastră și astăzi vom afla cât de des citiți dumneavoastră o carte. Dumneavoastră, citiți cărți? Foarte rar. Mai mult mai folosesc de internet. Dar cum credeți? În timpurile noastre lumea citește sau deja nu așa? Nu prea citește. Așa îmi pare. Părerea mea asta e. Sigur că citesc. Dar care a fost ultima carte pe care ați citit-o? Ui, să vă spun drept, e cu tare mult timp în urmă. Dar cum credeți? În timpurile noastre lumea mai citește cărți sau mai rar? Cred că da. Mai este și internetul ăsta, dar eu cred că mai sunt oameni care citesc și iubesc literatura. Dumneavoastră citiți cărți? Of, aș vrea să zic că da, dar la moment nu prea. Dar cum credeți? La noi se citește mai rar sau mai des? Aș vrea să sper că da. Dar e ca odată cu apariția cărților electronice și a tehnologiilor astea noi. Cum credeți? Cărțile tipărite și-au pierdut din valoare sau ele tot și-au rămas? Nu. Niciodată nu-și vor pierde. La fel cum fotografiile tipărite nu-și vor pierde niciodată valoare. Nici cărțile. N-ai să-i schimbi, cel puțin copilul, n-ai să-i schimbi momentul când el simte cu mâna cartea și cu o tabletă. Eu citesc. Dar care a fost ultima carte pe care ați citit-o? Sub soarta drapelului. Asta e hudoșnii carte. Dar cum credeți? În timpurile noastre lumea citește mai des sau mai rar? Cam nu umblă în biblioteci așa acum. Nu. Înainte umblau mult, dar acum cam nu. Uie și televizorile, ca computerile astea. Dumneavoastră citiți cărți? Mai puțin, dar citim cu copilul mai mult pentru școală. Dar cum credeți, la noi în țară se citește mai mult sau mai puțin? Nu știu, cred că acum e o tendență mai mult citesc cărți electronice. Nu știu dacă mai stă lumea la bibliotecă. Dar dumneavoastră citiți cărți? Nu prea. А вы помните, какую последнюю книгу вы прочитали? Ну, это было по психологии. Да, Литвак. А как вы думаете, у нас в стране люди читают больше или же меньше? Сейчас? Мне кажется, меньше. Да, dumneavoastră, читите карты? Ну. Да, dumneavoastră? Ну, шо, радуются. Да, тянете меня, какая была последняя карта, по которой читите? Ну. Мы читеска, потому что пилаши. Да, тянете меня, какая была последняя карта, по которой читите? Ultima. Nu, nu prea am timp. Așa mai mult cu copilași citesc. Îți vă adresez o întrebare. A dumneavoastră citiți cărți? Da. Dar țineți minte care a fost ultima carte pe care ați citit-o? În fiecare seară pentru copii. Povești pentru copii în fiecare seară. Dar cum credeți? La noi în țară se citește mai mult sau mai puțin? Mai puțin, din păcate. În ultima vreme foarte puțin se citește. Dumneavoastră citiți cărți? Când am timp, da. Acum nu prea. Dar țineți minte care a fost ultima carte pe care ați citit-o? Nu țin minte. În timpurile noastre, oamenii au început să citească mai puțin. Rutina și problemele ne copleșesc și nu mai avem timp de ceva frumos. Însă, poate totul se poate schimba. Dumneavoastră ați urmărit proiectul Opinia Dumneavoastră, să aveți o zi bună și pe curând!